Un versus cu filme românești. Ia, Team Building sau Miami Beach. team building. Anul nou care n-a fost versus căsătoria. Anul nou care n-a fost. Un pas în urma Serafimilor versus Visul. Un pas în urma Serafimilor, că mi-a plăcut mult de tot. Bun și visul. Taximetriști versus Mirciulică. Taximetriști, la Mirjulică n-am fost să mă uit, din păcate. Sau din fericire. Două lozuri versus candidatul perfect. Două lozuri. Nunți, botezuri, mormântări versus nuntă pe bani. Nu-ți botezuri mormântări. Claus și Barroso versus zăpadă, ceai, dragoste. Care zăpadă ce ai, dragoste? Că sunt 3. Ăla cel mai bun. Mamă, care? Egal. Bine. Capra cu 3 iezi versus libertate. Capra cu 3 iezi. Foarte